Ce este Rotary, Rotaract sau Interact? Care este istoria și rolul acestora? Care sunt principiile care le ghidează? Cine poate fi membru? Rotary este cea mai mare organizație internațională neguvernamentală pentru servirea comunității din lume. Rotary International este o organizație de lideri din diferite profesii, uniți la nivel mondial, care oferă servicii umanitare, promovează voluntariatul și spiritul de întrajutorare în comunitate, promovează adevărul, echitatea și prietenia, promovează standarde etice înalte în toate acțiunile, promovează bunăvoința, înțelegerea între toți oamenii și pacea în lume. Scopul înființării și funcționării cluburilor Rotary, Rotaract și Interact este de a servi nevoilor societății, de a încuraja ridicarea standardelor etice și morale în toate activitățile, de a promova voluntariatul, bunăvoința și pacea în lume. Astfel, fiecare club Rotary, Rotaract și Interact din lume derulează proiecte foarte diferite pentru comunitate, pentru ajutarea persoanelor cu nevoi speciale, pentru dezvoltarea și promovarea voluntariatului, dezvoltarea competențelor de lideri, promovarea conceptelor ecologice și de dezvoltare durabilă, promovarea schimburilor interculturale internaționale, promovarea prieteniei și păcii internaționale. Între multe altele, poate unul dintre cele mai cunoscute și de impact proiecte internaționale ale Rotary este programul Polio Plus, care în curând va duce la eradicarea poliomelitei pe planetă, astăzi programul având numele End Polio. Rotary și Organizația Națiunilor Unite au o lungă istorie de lucru împreună și împărtășesc viziuni similare pentru a crea o lume mai bună. Colaborarea între Rotary și Organizația Națiunilor Unite începe în anii 1942, iar de atunci sunt parteneri apropiați, o relație care este evidențiată prin Polio Plus și de strânsa cooperare cu agențiile ONU. Cum este organizat un club Rotary? Un club Rotary este condus de o echipă compusă din președinte ales pentru un an, ajutat de vicepreședinți, secretar, trezorier, sergeant at arms și directorii de comisii. Cluburile dintr-o țară sau zonă geografică sunt organizate în districte, conduse de către un guvernator ales pe un an și de către echipa acestuia. La nivel mondial, Rotary International este condus de către un președinte ales și acesta pentru o perioadă de un an. Anul rotarian începe la 1 iulie și se sfârșește la 30 iunie a anului următor. Președinții sunt aleși pentru un an, fără posibilitatea realegerii. În anul 1905, în Chicago, Statele Unite, avocatul Paul Harris împreună cu alți 3 oameni de afaceri au constituit un grup care se baza pe o totală deschidere și sinceritate a membrilor săi, impunând încă de la început o regulă a non-privilegiatului. Nimeni nu este favorizat în niciun fel. A numit noul club Rotary deoarece membrii se întâlneau prin rotație în diferite locuri. Organizarea a fost deosebit de simplă, motiv pentru care se menține și în prezent. Grupul de prieteni a fost lărgit, devenind club, membrii fiind aleși pe criteriul profesionalismului, al calității morale în viața socială, de familie și afaceri. În anul 1910, Paul Harris devine primul președinte al Rotary International, de atunci criteriul un președinte un an, aplicându-se și la nivelul rotarian cel mai înalt. Ulterior, datorită creșterii numărului de cluburi, apare necesitatea organizării pe criterii de proximitate geografică, în districte, a căror activitate este coordonată de către un guvernator. Asociație de egali, fiecare recunoscut profesional în domeniul său de activitate, persoane de caracter și care se bucură de o bună reputație, lucrând ca buni profesioniști,
lideri ai comunităților locale, Rotary promovează idealul de a servi binele public, în profesie și în societate, dând dovadă de integritate. Rotarienii au obligația de a participa regulat la întrunirile săptămânale ale clubului, prilej de a participa la activitățile organizatorice ale cluburilor și la proiectele pentru servirea comunităților. Programul Rotary se desfășoară pe baza testului celor 4 căi de a servi: a gândi, a spune sau a face. Prima cale: este acesta adevărul? A doua cale: este drept pentru toți cei implicați? A treia cale: va duce la sporirea bunăvoinței și la o mai bună prietenie? A patra cale: va fi benefic pentru toți cei implicați? Ceea ce înseamnă că rotariene vor face toate eforturile necesare de a aplica acest test în tot ceea ce vor gândi, vor spune și vor face. Misiunea Rotary International este de a asista și a ghida rotarienii în atingerea obiectivelor Rotary, având ca moto cele 2 principii fundamentale care sunt chintesența Rotary International: a servi mai presus de sine și profită mai mult acela care servește cel mai mult. Nu am venit să fim serviți și să servim, sau dacă poți oferi ceva din binele tău, din timpul tău, din sufletul tău, comunității din care faci parte, fără să ceri nimic în schimb, dacă ai ceva de spus societății în care trăiești, alătură-te marii familii rotariene, sunt motouri frecvent întâlnite. Orice lider în domeniul său de activitate poate să devină membru al marii familii rotariene dacă rezonează cu principiile Rotary și are următoarele disponibilități de timp, suflet și voință. Timp pe care să-l dedice societății în mijlocul căreia trăiește, însuflețirea și puterea exemplului în activitățile clubului dedicate comunității, voința de a schimba în mai bine societatea în care trăiește și toate acestea fără a cere nimic în schimb, considerându-le datorii de onoare față de comunitate. Primele cluburi Rotary în România s-au înființat în anul 1929 la Timișoara și București. În anul 1936 ia ființă districtul 84 România. Între anii 1929 și 1939, populația României ajunge la un număr foarte important, iar din punct de vedere economic, România se situa foarte bine și în momentul în care Rotary s-a stabilit la București. Participarea la această organizație a fost a oamenilor de elită. Clubul Rotary a desfășurat o activitate educațională și s-a ocupat de îngrijirea sănătății copiilor, a găsit locuri de muncă pentru tineri bolnavi sau persoane cu abilități diferite. În anul 1940, regimul desființează cluburile, care vor fi reînființate abia după 1989. În anul 1992, cu sprijinul rotarienilor francezi, se reînființează clubul Rotary București. Ca și prima dată, el va fi urmat imediat de cluburile din Cluj și din Timișoara, pentru ca în luna iunie 1996 să existe în România 13 cluburi care făceau parte din districtul 1160 din Paris. Din anul 2000, cluburile din România și Republica Moldova au fost reunite într-un singur district cu numărul 2241. La începutul anilor 60, cluburile Rotary din lume au început să sponsorizeze grupuri de tineri în cadrul proiectelor de servicii în folosul comunității. Câteva decenii mai târziu, proiectul pentru cluburi de tineri a devenit o puternică rețea de cluburi în peste 170 de țări și teritorii ale lumii întregi. Astfel, în 1968 s-a format primul Rotaract Club, sponsorizat de către Clubul Rotary din Charlotte, Carolina de Nord, Statele Unite.
Cluburile Rotaract, formate din tineri între 18 și 30 de ani, s-au extins destul de repede și au ca scop dezvoltarea competențelor de leadership, promovarea și cultivarea spiritului de voluntariat, socializarea între membrii din diferite cluburi, conceperea și realizarea de proiecte pentru comunitate. Cu câțiva ani mai devreme, în 1962, un Rotary Club fondează primul Interact din lume în Melbourne, Florida, Statele Unite. Interact provine din combinația cuvintelor International și Action, internațional și acțiune, care definește cluburile formate din tineri între 12 și 18 ani în marea familie rotariană. Cluburile Interact își desfășoară activitățile independent, dar cu sprijinul și îndrumarea unui club sponsor Rotary. Fiecare club Interact, cât și Rotaract, se autoguvernează, având așa numita Constituție sau statut al clubului. Își aleg conducerea foarte similar cu un Rotary Club și își desfășoară activitățile sub coordonarea unui Rotary Club numit club sponsor. Rotary International a stabilit ca o prioritate și încurajează dezvoltarea rețelei internaționale de cluburi pentru tineri Rotaract și Interact, cu scopul de a dezvolta competențele de lideri, competențele organizaționale și manageriale, responsabilizării sociale, promovării voluntariatului și a societății civile proactive. Astăzi, marea familie Rotary este formată din peste 1.200.000 de membri rotarieni, organizați în peste 34.000 de Rotary cluburi, din care 50 Rotary e-cluburi, peste 216.000 de rotaractieni organizați în peste 9.400 de cluburi și peste 339.000 de interactieni organizați în peste 15.000 de interacluburi, răspândiți în peste 170 de teritorii în întreaga lume.